Centrul Român de Studii Transculturale din Constanța este singura școală evanghelică din România specializată exclusiv în pregătirea de lucrători pentru misiunea transculturală. Viziunea școlii este aceea de a echipa, într-un cadru de excelență, misionari români care sunt gata să ducă Evanghelia până la marginile pământului, în special la popoarele care nu au auzit-o niciodată. Cursurile se desfășoară în campusul propriu localizat în Constanța Agigea și se întind pe parcursul a 2 ani de zile. Profesori competenți, cu o înaltă ținută morală și spirituală, predau aici cursuri biblice de bază și cursuri de misiune. În procesul de formare al misionarilor se pune un mare accent pe modelarea caracterului lor, împletindu-se cât se poate de eficient pregătirea teoretică cu implicarea practică a studenților în zonele de misiune din Dobrogea. Parte a procesului de instruire îl constituie cursurile unice de evangelizare în context islamic, predate de misionari cu multă experiență de misiune în lumea musulmană și, de asemenea, călătoriile pe termen scurt pe un câmp de misiune din alte țări. Circa 10 ani, Dumnezeu mi-a dat viziunea fundării unei școli de misiune aici la Constanța. Acum, această viziune este o realitate. De 8 ani există la Constanța Centrul Român de Studii Transculturale. Mai mult de 15 dintre misionarii români care slujesc acum în toată lumea au luat cursuri oferite de școala noastră. Un alt proiect al Centrului de Misiune este și revista Noi Frontiere, a cărui scop este să aducă informații proaspete de pe câmpul de misiune, să facă cunoscută lucrarea misionarilor și să încurajeze bisericile la misiune transculturală. Vă așteptăm să fiți parte a marii însărcinări făcute de Iisus bisericii sale, aceea de a face ucenici din toate națiunile lumii.